ziua, doamna Roxana Goicea, mama campioanei noastre, Sabina Enache. Bună ziua, bine v-am găsit. Bine ați venit la noi, îmi pare rău că ne cunoaștem în condițiile astea. Din păcate. Da, din păcate. Am văzut acum câteva ore o postare a dumneavoastră pe Facebook în care susțineți lucruri incredibile care se întâmplă unei fete care a adus și aduce în continuare multe medalii, multe premii Ploieștiului. E vorba de Sabina Enache, campioana noastră. Noi am scris foarte mult despre ea. Știu că și vă mulțumesc pentru asta. Am văzut că ați susținut și ați distribuit frecvent despre ea și despre competiții. Ce să zic, e o situație delicată și aș fi vrut să nu experimentăm, că nu e benefică activității ei. Din afară se vedea că totul este în regulă. Ce s-a întâmplat? Nu a fost în regulă niciodată. Cum ar trebui să fie din punctul meu de vedere, dar acum în ultimul timp s-au înrăutățit lucrurile la club și chiar nu se mai poate, nu am cum să mai îndur așa ceva, că lucrurile nu trebuie să fie așa. Așa foarte cum? Nu este susținută suficient și mai mult decât atât, ori au decis să-i jumătățească remunerația pe care o lua, și aia mică, destul de mică, pentru posibilitățile pe care le are o familie. Oricum, am descurcat, nu pot să mă plâng, dar nu e corect ca fata mea să nu primească măcar cât a primit până acum, pentru că are și nevoie de bani de transport, de mâncare. Eu am suplimentat întotdeauna ce a fost necesar, dar nu e ok să se întâmple chestia asta, mai ales că sunt alți sportivi care nu au fost pedepsiți, ca să zic așa. Dumneavoastră considerați că ea a fost pedepsită? Da, consider că a fost discriminată. De ce? Pentru că întotdeauna secția de gimnastică rinică a fost lăsată pe ultimul loc, cu toate că a adus rezultate Ploieștiului și o avem și pe Denisa, care a fost participantă la Jocurile Olimpice de tineret. Nu a fost o activitate așa ca să ne mișcăm și noi pe acolo. Nu, chiar s-au făcut lucruri frumoase aici și nu o spun ca să... Chiar s-au făcut lucruri frumoase cu... Spuneți-mi despre Sabina. Ce premii are? Știu că face 18 ani anul ăsta și participă la competițiile de seniori. Da, participă la diverse competiții, a început să iasă pe internațional. Este destul de greuț, dar numai participând la competiții poate să crească și să se autodepășească. Fără competiții, un copil nu are cum să crească, pentru că ea nu poate gestiona emoțional senzația de a participa. Trebuie să fii acolo, să participe. Chiar dacă prima dată e greuț, pentru că nu are cum să ia note foarte mari din prima, crește progresiv. Și cu toate astea, cel puțin la nivel național, ea este campioană națională cu echipa, este vicecampioană națională. Da, deci națională. La concursul Cupa Irina Deleanu a avut o evoluție foarte bună. Nu neașteptat de serioasă a fost și concentrată. Probabil are și emoții. Și eu am când participă. N-am cum să neg. Normal. Spuneți-mi, pentru un astfel de copil, ce face statul? Ce face clubul? Ce face... Mai nimic. Competițiile de anul ăsta nu au fost refuzate. Nu au vrut să-i le plătească clubul și ne-am descurcat cum am putut. Ea este legitimată la CSM Ploiești? Da, de 14 ani, aproximativ. Bine, nu i s-a făcut legitimație imediat ce am dus-o la club, dar e o om de 14 ani, aproape 14 ani. Și în prezent, cât câștigă Sabina Enache pe lună? Apoi are venitul acesta de 1980. De? Lei. Așa. Nu euro. Așa și... Cu aștia ne-am descurcat, pentru că bursa de la Fundația Alia Siriac, într-adevăr, am
reușit să obținem și pe aceea în ultimul, adică de când a început să ia bursă de la Alina Siriac, deși a fost destul de greu să obținem, pentru că sunt și alți sportivi care o merită și chiar o merită, n-am nicio problemă. Consider că mulți copii ar trebui să fie susținuți, nu doar fiica mea. Bun, ce s-a întâmplat acum? În ultimele luni? În ultimele luni... Pentru că, da, înțeleg, a fost am greu. Am avut niște divergențe mai accentuate cu doamna coregraf de la sală, în sensul că i s-a propus să danseze noaptea de Revelion pentru niște personaje. Eu am... Unde să danseze? La Bușteni. Și în ce condiții? Nu știu, vă dați seama că n-am. Eu am, nu știu în ce condiții voia să o ducă. M-a invitat și pe mine, dar cum să mă duc în noaptea de Revelion, când noaptea de Revelion o petrec cu familia, nu să merg să țin pe Sabina de mână că cum dansează să-mi pice fața, că m-am gândit la tot felul de... Ca mamă, da. Da, ca mamă, nu. Nu am fost de acolo și nici Sabina nu voia. Că nu știu, poate lumea are impresia că Sabina face numai ce vreau eu sau ce vor alții. Nu, are o personalitate foarte puternică și chiar este o fată independentă care spune ce are de spus și părerea ei. Și un copil bun care... Da, e un copil cu minte, nu că e a mea, e foarte cu minte. N-am ce să-i reproșez. Bun, 1980 de lei în fiecare lună. Da. Deplasările, pentru că ea a reprezentat... Nu s-a mai plătit nimic. Nu s-a mai plătit nimic. Și cum v-ați descurcat? Știu că a fost la Atena, știu că a fost la Sofia. Am apelat la un vârf al meu care a avut a avut Indeco Group și a vândut-o unor australieni și a vorbit cu ei să îi facă o sponsorizare și restul am putut și noi, tot așa, cu sponsorizări, cu alergătură, cu... Cazarea o are plătită în timpul deplasărilor? Da, păi trebuie plătită cazare, masă și uneori mai trebuie și taxele de participare. Taxele de participare le plătește clubul sau le plătiți dumneavoastră? Nu. Acum, la Cupa Irina Deleanu, a fost un pic de emoții, au fost un pic de emoții din cauza faptului că tot așa nu voia să plătească taxele de participare ale fetelor, nu numai ale ei, ci toate fetele care au participat de la Ploiești. Și până la urmă au plătit. Asta a fost la sfârșitul anului trecut. Dar anul ăsta a fost groaznic. Nu și s-a plătit acum, nimic. Ce s-a întâmplat? Ce competiție ați avut anul ăsta? A fost la Atena, la Sofia, în Polonia, în Estonia. Parcă... Și cheltuielile au fost suportate din bugetul propriu? Aproximativ, da, din sponsorizări. Sponsorizări obținute prin asociația pe care au fost nevoite să o facă. Am înțeles. Ce s-a întâmplat acum? De ce ați ieșit acum, după roți, câteva ore cu postarea respectivă care a zguduit pur și simplu tot online, să spunem acum, așa? Au făcut o reevaluare a situației dumnealor. Cine? Domnul director cu comisia. Comisie din care consider că trebuia să fac parte și eu și doamna ei antrenoare și au stabilit să-i înjumătățească suma pe care o lua. Adică în loc de 1980 să-i... Să ia în jur de 1000 de lei, 1200, nu știu, că scria acolo o sumă brută. Voia să-i dea 2000 de lei brut, din care îi oprește impozit. Pentru că la 3300 și ceva brut, ea lua 1980, deci restul erau impozite. Am înțeles. Și dumneavoastră ce ați făcut? Am refuzat. Am spus că nu. Că nu e ok să accept așa ceva. Și reacția conducerii? Nu a fost... Nu am fost mulțumiți că am refuzat. Au spus că pot să... Că Sabina e liberă și că poate să plece unde vrea ea. Păi nu e liberă, că e sportivă a CSM-ului. Dumnealui este liber să plece unde vrea dacă... Nu copilul meu care e de 14 ani... pe metereze, părerea mea, da. Și în plus de asta și aruncă vina pe partidul PNL, nu consider că ar trebui să fie băgat copilul meu în războaiele lor politice, nu mă interesează,
Eu nu am nicio treabă cu politica, nu mă uit la televizor și nu mă interesează decât activitatea sportivă a copilului meu. Și, bineînțeles, am fost foarte unite eu cu fetele și cu antrenoarele, așa, și mă interesează politica. Și să-mi spună că PNL-ul a decis un anumit buget și să se disculpe că nu este de vină pentru că a tăiat la nu știu cât sportivi, nu mă interesează. Pe mine nu mă interesează, mai ales că am fost, mi s-a spus că îl fac mincinos. Deci dumneavoastră ați avut discuția aceasta cu domnul? Da, domnul Burghele. Domnul director Burghele. Da, mi-a spus că eu îl fac mincinos. Eu nu vă fac mincinos, mi se pare normal să verific informațiile pe care mi le spuneți. Da, verificați. Da, normal că le verific. Este dreptul meu să le verific că îl fac mincinos. Eu nu fac cu nimeni mincinos. Numai că nu este ok să tai din și așa o sumă destul de modică, pentru că ea nu are, ea cheltuiește 50 de lei pe zi cu economii. Să duce cu metrou ca să poată să se încadreze în suma aceasta și ca să poată să își mai cumpere și ea o hăinuță, ceva, că normal. Dacă îi ajung, da, uneori nu îi ajung. Spre exemplu, acum câteva dimineți nu mergea sistemul la Gara de Sud, sistemul de cumpărare a biletelor, și a trebuit să și plătească. Și e vreo 22 de lei. 22 de lei acum, 22 de lei nu știu când, s-a mai întâmplat. Sau s-a întâmplat să stea la rând sau, și să nu mai fie locuri... Să nu mai fie locuri în tren și a trebuit să-l plătească ca să... Nu știu cum, ce reguli sunt și acolo. Da, nu pot emite bilete fără loc. Da, un anumit număr de bilete și... Ce vă doriți dumneavoastră în continuare? Măcar ce a avut până acum, deși mi se pare firesc și etic, să îi dea ceva în plus. Că nu, e un copil care merită, muncește, nu să duce să danseze sau ea luptă pentru Ploiești, pentru România. CSM Ploiești este clubul primăriei Ploiești. Da. Ce premii, cum a fost premiată Sabina pentru rezultatele ei excepționale? Pentru că știm că primăria Ploiești în fiecare an premiază olimpici, premiază la diverse concursuri. Nu. Sabina ce a primit? Nu știu, cred că vreo diplomă odată, nu mai țin minte. Dar în rest, remunerați în bani. Nu, nici n-am avut pretenția că ne-am descurcat. Am zis că e ok și așa, măcar să facem, să facă ea față la... cheltuieli, că pentru că ea își plătește practic singură din banii pe care ia, fiindcă trebuie să, am zis, să se și responsabilizeze pentru viitoarea viață de adult, dar nu e ok să-i micșoreze, că nu o să-i mai ajungă. Și așa am suplimentat când a fost necesar, pentru că, spre exemplu, în competiții mai apare cheltuieli neprevăzute. Când, mai ales când pleacă în străinătate, nu are cum să nu apară cheltuielile pe ăste. Am înțeles. Și nu poți să pleci la o competiție fără un leu în buzunar. S-a întâmplat. Acum la Sofia am trimis, a plecat fără bani momentan, ea credea că am să-i transfer și eu n-am avut în ziua respectivă. A trebuit să mă împrumut ca să pot să-i trimis să-și cumpere, pentru că era cu... Despre colegele. Ce sumă este vorba? Ce sumă este transferat? Mi-am promutat 200 de lei. Ca să-i trimit provizoriu până mai făceam rost, până în casă, până făceam eu rost. Până știu că are și ceva probleme de sănătate. Ar avea nevoie de chimioterapie? Cum? Probleme de sănătate. E mult spus. Numai că un sportiv de performanță la programul pe care le are ea se antrenează aproape 6 ore pe zi, 6 zile pe săptămână, are nevoie de susținere fizică, de kinetoterapie. A durut-o în genunchi în ultimul timp. Cred că a muncit mai mult, pentru că a solicitat un pic mai mult. A avut competiția asta la Sofia și a vrut să strălucească. Să facă mai bine. Își dorește și ea. Își dorește să facă mai bine și să fie din ce în ce mai bună. Și are kinetoterapeut? Nu. De ce? Nu știu. Nu am. Bine.
nu avem kinetoterapeut la sală și nici n-am avut vreodată. Unde am făcut kinetoterapie, am mers la privat când a fost și orele de not și hidroterapie le-am plătit, de masaj la fel le-am plătit, susținerea psihologică la fel, la psihologul sportiv le-am plătit. Deci ați plătit? Da, din banii mei. Propriu. Da, din buzunarul propriu. Am făcut naveta cu ea la bufte aproape 2 ani de zile, la psihologul sportiv. Am înțeles. Ce mesaj aveți să le transmiteți celor de la CSM Ploiești? Să se mai gândească să fie bine, măcar nu a fost până acum. Să lăsăm orgolii și să fie bine. Că e păcat de sportivii noștri, nu zic numai de fine. Toți cei care sunt dezavantajați, că sunt convinsă că mai sunt și alții. Sunt și unii avantajați, dar sunt convinsă că... Doamna Roxana, mulțumim mult de tot. Și eu vă mulțumesc. Pentru curaj. Și să sperăm că o să fie bine, trebuie, sănătate Sabinei și succes în continuare. Mulțumim mult de tot, să fie, Doamne ajută. Gata, trebuie să mai întreb ceva?